nou vlog, la bucă să ajungem 6.000 de like-uri. Să începem. Avem aici o mășunuță de ieri, care e... Voi care mai aveți mășunuța asta. Stai să și șlapi. Gata, Milo șlapi, cum să începem. Am revenit, am fost niște probleme tehnice și am revenit. Hai, bă, să-mi mășunuța după dealul ăla. De ieri v-am spus că am avut 3 vizionari, că m-a ietat 3 vizionari. Vă mulțumesc mult că 3 vizionari. Eu mă mulțumesc și cu atâta, cu 4, 500, 600. Dar vreau să ajung la suma, că nu pot să ajung. Dacă voi nu vă abonați la canalul meu, trebuie să vă abonați. Trebuie să băgați să facă gri, nu roșu. Dacă e roșu, nu vă abonați. Dacă e gri, v-ați abonat. Să revenim când ajungem pe deal. Și am revenit. Uitați-vă pe deal. Smalan. Mă răs pe deal. Aici. Hai să mai facem bătură. Revenim când ajungem pe deal. M-a revenit pe deal. Să începem. Am montat. Sperăm să luăm cu roata. Revenim că ajungem pe deal cu roata.